N-am mâncat de o săptămână, ce-i cu mine? Nu mă pot scula din pat și nu mi-e bine. Ceas de ceas mi-o săpat groapa, oare cine? Omul ce-a fost prietenul e lângă mine. Pune sare în mămăligă, în mămăligă, că n-o mânci mi se strâcă. Poate apuc să o mânc mai rece, după ce năcazul-mi trece și lovesc altile 10.